Totuși, parcă fără spectatori, artiștii nu cred că simt satisfacția de plină. În definitiv, asta este satisfacția artistului, să culeagă aplauze. Tot din Comuna Tătăruș, școala cu clasele 1-8 Pietrosu prezintă tot un spectacol unitar sub titlul sugestiv Clasa a 7-a în tranziție. Sub acest titlu sunt cuprinse următoarele numere: solist vocal, cântecul popular Zi mai tare, lăutare, grup vocal la genuri coregrafice, dans modern, un număr de pantomimă, cum se cucerește o fată, iar ca genuri literare avem un grup de recitatori și grup de satiră și umor, îl considerăm ca fiind tot spectacolul în ansamblul său. Instructorii acestui ansamblu sunt profesor Lucica Ghiban și profesor Ion Ghiban. Scenariul, la fel, aparține sub semnal. Succes! Erau feciori și fete, și
Și ei cântau o doină în cor, juca viața în ochii lor și vântul le juca prin plini. Mei albi fluturau către izvor și graul sur zburau încet. Cât de frumoasă te-ai gătit, natură tu ca o iubire. Umble drag,